Bună ziua, dragilor! Mă aflu în parc, în parcul Drumul Tabrei. Este joi, 2 decembrie 2021. Este o zi mai liniștită în parc, după cum se și vede. În acest parc, primarul a avut neinspirata idee de a organiza un târg de Crăciun și, prin urmare, acest parc liniștit deodată nu mai este liniștit. Menționez că în acest parc există acum tonete la care se vând popcorn, Coca-Cola și toate bâlciurile astea specifice târgului, inclusiv cârnați, carne și așa mai departe. Asta de când a venit așa numita civilizație sub formă de comerț, acest parc este cu totul și cu totul schimbat, ca atmosferă mă refer. Energia lui s-a schimbat. În orice caz, aș fi vrut ca astăzi să vorbesc că tot am vorbit de comerț, de o lume fără bani și ce legătură are practic venitul de bază necondiționat cu lumea fără bani. Păi are, în viziunea mea are chiar o puternică legătură și am să încerc să explic pe scurt în minutele următoare ce este cu această lume fără bani și cum ajută practic implementarea UBI la a ajunge această lume fără bani, care personal o consider o lume profund umană. O luăm pe iarbă pe aici, cu soarele în față. Păi să ne imaginăm că UBI este implementat și că fiecare om primește acel venit lunar în mod necondiționat pentru a-și acoperi cheltuielile de bază cu hrana și locuința și că deodată acest om are foarte mult timp pe care îl poate folosi așa cum nu și-a imaginat poate niciodată că îl poate folosi. Poate să se apucă să facă o afacere, poate să se apucă să lucreze în domeniul educației, să creeze comunități în care să ajute educația copiilor așa cum simte respectivul, nu cum se propovăduiește în zilele noastre educația sanitară sub pretextul apărării drepturilor LGBT. Deci zic eu că ar avea toți șansa de a-și construi o societate cu adevărat umană. Odată ce facem aceste activități, fiecare așa cum simțim să le facem, nu vom mai simți nevoia de a fi plătiți. Vom dărui și vom primi pur și simplu totul doar din simpla motivație că facem ceea ce ne place. Și odată dispărând această nevoie de a fi plătiți, uite cum ajungem în lumea fără bani. Nu e frumos? Mie mi se pare extraordinar. Și vă mulțumesc dacă rezonați cu mine la această idee și vă mulțumesc și dacă nu rezonați. Eu oricum în asta cred și mai devreme sau mai târziu simt că umanitatea avea capacitatea să implementeze venitul de bază necondiționat și treptat să ajungă la această lume fără bani. Vă mulțumesc tare mult!